Dragi ascultători, Radio România Chișinău, este o zi istorică astăzi pentru Republica Moldova. Este ora 6 și un pic dimineața, cu puțin timp în urmă, ne-am pornit în acest tren care face legătura între gara centrală din Chișinău și localitatea Bulboaca, care astăzi spune e Moldova pe harta Europei, este centrul Europei pentru o zi. Suntem aici în teren, o parte din jurnaliștii acreditați să reflecte acest eveniment. După cum spun autoritățile, este un eveniment în care au fost acreditați aproape 600 de jurnaliști, dintre care 500 sunt din străinătate. Un eveniment istoric, după cum spuneam, în care liderii europeni, cei aproape 50 de șefi de stat, de guvern, conducătorii instituțiilor europene, vin în Republica Moldova să transmită un mesaj de solidaritate, un mesaj de susținere a parcursului european, a reformării Republicii Moldova, dar cel mai important, să transmită cetățenilor Republicii Moldova că Moldova nu este singură în fața agresiunii Federației Ruse pe care o duce barbar în Ucraina, că nu este singură Republica Moldova în fața războiului hibrid fără precedent pe care îl poartă în țara noastră, că cetățenii noștri vor fi ajutați să depășească orice criză în această situație. Eu voi fi la Bulboaca, o să vă țin la curent cu tot ceea ce se întâmplă. Până atunci, rămâneți cu Radio România Chișinău, cu știrile care contează.